Bine ați venit în culisele ONG, unde discutăm despre comunicare, adică cum comunicăm eficient pentru cât mai multă lume. Am avut de fiecare dată provocarea de a aduce tinerii la evenimentele noastre. Deci aș zice că mai avem de lucrat la partea asta de comunicare. Avem acest atelier pe care îl facem pentru copii și pe care de obicei îl organizăm în școli în Săptămâna Verde. Ne-a venit o idee să extindem acest atelier și în afara școlilor. Targetul era diferit de data asta. Erau părinții care trebuia să se trezească dimineață, să-și îmbrace copiii și să-i aducă la noi la atelier. Noi suntem cumva divizați în Asociația Amestec. Avem Asociația Amestec care încearcă să facă proiecte sau programe educaționale și avem și festivalul pe care l-am creat în ideea de a crea buget. Am păstrat comunicarea pe un singur canal pentru ambele direcții și ne-am dat seama că trebuie să le despărțim. E foarte, foarte important să ținem cont că atunci când vorbim, nu vorbim de unii singuri. Și atunci partea asta de audiență și cine sunt oamenii cu care vrem să vorbim și care sunt oamenii pe care îi vrem alături e super, super important. Urmărește continuarea pe creștem.ong și descoperă biblioteca noastră de resurse.